e vorba de siguranță în bondage, e întotdeauna important să ținem minte că cea mai mare problemă nu e circulația, nu sunt oasele, nu sunt nici măcar articulațiile, ci nervii. Nervii sunt acele chestii din corp care ne fac să ne mișcăm și să ne simțim mâinile, picioarele și toate celelalte părți din corp. De aceea, pentru a nu ataca nervii, chestie care poate să fie foarte problematică pentru că poate duce la imobilizarea mâinilor sau a picioarelor, vom evita orice zonă de încheietură, orice sfoară între capătul osului de aici și oasele din încheietură, nu vom plasa aici o sfoară și la fel și pe partea cealaltă. Vom evita zona cotului, atât pe o parte cât și pe cealaltă. Bine știți că dacă dați cu cotul în masă, imediat simțiți o durere foarte intensă, acela este un nerv care este atacat. Și vom evita zona de sub braț, nu vom pune niciun fel de sfoară aici, pentru că aici avem trei nervi majori care controlează întreaga mână. De asemenea, pe picior, atunci când vom lega hip harness-uri, ceva pe shoulder-uri, da, vom evita efectiv zona inghinală, atunci vom plasa sfoara la începutul mușchiului de aici, deci niciodată în zona inghinală, la începutul mușchiului de aici, și vom evita întotdeauna zona din spatele genunchiului, cât și orice fel de presiune direct pe genunchi, care poate să afecteze articulația și nervii din interior.